Bine, atunci caut-o, identific-o și conectează-o pe Cornelia. Cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepi. Am găsit-o într-un sanatoriu de oameni cu probleme psihice. Dar ce mi se pare, pe lângă faptul că este supusă la foarte multe șocuri electrice, ea în realitate nu percep să aibă o problemă psihică, cât mai degrabă percep să aibă o traumă, o spaimă, o frică, o durere sufletească mai degrabă. De când stă acolo? Nu, e în actual. E în paralelă? Acum îmi arată. Pare foarte proaspătă, foarte vie, dar de fapt spiritul meu spune că este precedenta. Are în amintire proaspătă imaginea asta, experiența asta? Da, și ea stă într-un colț al sanatoriului, al camerei ăștia, stă într-un colț cu genunchii aduși așa la piept, cu capul pe genunchi și își ține mâinile așa pe după genunchi în colțul ăla și se leagănă. Se leagănă, îi percep la tâmple încă chestiile astea de ți le pui, ventuzele alea, pe unde i s-au băgat șocuri electrice pentru că nu vorbește, nu reacționează, doar țipă de durere când durerea devine insuportabilă. Și la un moment dat spiritul meu m-a luat, ne-am dus, am ținut-o eu de o mână, spiritul meu de cealaltă mână și am început să-i citim informațiile. Îmi arată ca un fel de... pot să văd un fel de ceartă. O percep pe ea într-o casă bătrânească, aș zice pe undeva prin zona Banatului, ceva de genul. E o casă cu iz popular, cu port popular, dar popularul ăla mai vintage un pic. Văd o ceartă foarte mare și la un moment dat îi văd tatăl, care e îmbrăcat destul de popular și inclusiv are o căciulă din asta, pare de blan, așa mai lunguiață, neagră, în cap. Percep că o bate cu coada la un topor pe mama ei, care la fel este îmbrăcată tot așa într-un gen popular și are un batic roșu pe cap. E puțin mai plinuță mama ei. Și la fel o bate extraordinar de tare, dar o bate extraordinar de tare. Ea, ți-am zis, are 11 ani, stă și privește. La un moment dat, parcă e atât de furios tatăl, încât parcă întoarce toporul ăsta ca să-i dea cu lama toporului. În timp ce întoarce toporul, de la atâta furie, nu văd că nu vede că e copilul acolo, parcă nu-l simte, parcă nu vede, parcă nu aude. Dar cert e că în momentul când întoarce toporul cu lama, vârful lamei, percep că e ca și când cu vârful lamei îi dă pe la ambii ochi, așa, din greșeală, știi? Cui, mamei sau copilului? Copilului. Așa. În momentul ăla percep foarte mult sânge la ea, iar ăsta este momentul în care de durere fata începe să țipe. E momentul în care își oprește tatăl din a-și omorî mama. Bineînțeles că se fac tot posibil să-i oprească sângerarea, dar după aceea îi percep defecte la ochi, la ambii ochi. Ba mai mult de atât, cum ar veni, îi percep la un ochi retină deslipită de la colțul exterior către colțul interior, la celălalt de la colțul interior către colțul exterior. Îi oprește sângerarea, totul trece, dar percep că mama e atât de rău bătută, încât, la un moment dat, percep, el pleacă.
După ce oprește sângerarea fetii, pur și simplu îl văd că își ia pe el ca un fel de, nu e cojoc, e ca un fel de bundă, că n-are și mâneci, și pleacă. Se întoarce peste fix 5 zile acasă, dar fata e destul de frig afară. Iar mama stă și zace jos. Pe fată o percep că se duce în casă și aduce ca un fel de cojoc așa mai lung și își acoperă mama și stă cu mama acolo. E foarte speriată, e foarte îndurerată, e foarte traumatizată. Cam câți ani are fata? 11 ani are fata. Trecând peste ani, în fine, mama își revine. Își revine, dar ceva s-a rupt. Și mamă față de familie, și în tată față de familie, și ea față de ei, dar mai degrabă s-a accentuat, cum să spun, pentru ea a fost un șoc extraordinar de mare scena care a văzut-o și mai ales faptul că i-a provocat nu doar durere sufletească când a văzut că părinții ei se comportă și se umilesc și își produc atâta durere, cât i-a provocat durere fizică și ei. Cu cât trece timpul, pe mamă o percep, cum să spun, mi-o tot distanțează, mi-o apropie, mi-o distanțează, mi-o apropie. La care spiritul îmi traduce că, de fapt, e ca și când o parte din sufletul mamei pleca. Nu mai vrea, devenise... A fost o lecție pentru mamă, din care mama n-a putut să o gestioneze absolut deloc, n-a putut să treacă peste ceea ce i s-a întâmplat și mai ales peste faptul, îmi spune spiritul meu, că deși erau casele foarte apropiate, absolut nimeni în alea 5 zile n-a venit să o ia, să o ducă în casă măcar. Ba mai mult de atât și regret că și-a pus copilul, pentru că și fata a stat alea 5 nopți, 5 zile lângă mamă. Da. La vârsta de 23 de ani mi-o arată acum. Tot mi-arată în timpul ăsta că tatăl a început să bea. Foarte mult. Foarte mult. Venea acasă așa, foarte multe cărări. Ce mi se pare foarte ciudat, nu-mi dă senzația că tatăl a îmbătrânit. O tentă, dar nu atât pe cât mă așteptam. Nu atât de bătrână. Fata e mare acum. El ar trebui să pară mult mai înaintat în vârstă. În fine, cert e că la un moment dat era chestia asta în casă, nevorbit. Răceală între ei, da. Situație tensionată. Dar și tensiune foarte multă. Da, normal. Cert e că la un moment dat el abuzează de fată. Iar în timpul ăla, cum să spun, tace, dar cum să spun, plânge înăbușit fata, iar mama o aude. Ceva de genul, a preferat fata să tacă din gură ca să nu mai producă suferință mamei, corect. Dar în momentul ăla când plânge înăbușit, mama o aude. Și intră, percep același topor, vine, l-aruncă beat după ea jos și începe să-l taie cu toporul. Iar în momentul ăla, cum să spun, tatăl are un cuțit la ea, de-aia plângea ea înăbușită. O amenința cu cuțitul. Dar era cuțitul undeva prin spatele ei, cum stătea ea pe lângă ea. Acum l-am văzut, pentru că în moment ce ea a început să-i dea cu toporul, l-am văzut pe el cum cu palma dreaptă i-a înfipt cuțitul în inimă. Dar cert e că o mare de sânge, mor amândoi, dar fata rămâne traumatizată. Părinții amândoi mor, da? Părinții amândoi mor și acum m-am transpus din nou în sanatoriu. A fost adusă la sanatoriu. Și a fost adusă la sanatoriu, fata nu s-a mișcat din pat până când ei n-au început să miroasă în casă. În felul ăsta s-au sesizat vecinii. Iar ea era făcută pe ea în pat, nu mai bea, nu mai mânca, deja dădea semnale din astea de deshidratare foarte acută și la fel își ținea genunchii la piept, se uita la ei și se legăna. Tocmai de aceea ei au crezut că au nebunit.
Cum a murit acolo, în viața asta? Sub șocuri, se bagă, ea nu vrea să mai comunice. Și îi se bagă foarte mult ca să poată să-i readucă centrii psihici, îmi dă informație, ca să poată să-i realinieze centrul vorbirii, să o facă să vorbească, îi bagă doză șoc de curent. Și așa mare. Și așa moare. Și așa se scindează prima dată. Nu de tot, dar percep cum să spun, parte din sufletul ei, parcă cum să spun, cum să-ți dau un exemplu? Ai văzut rodia? Nu. Ai văzut rodia? Da. Când doar o crestezi un pic? Deci nu s-a scindat de tot. S-a cărpat doar. Dar e prins parte din sufletul ei aici. Are suflet în ea aici. Cine i-a prins? Bun. Cât la sută din energia sufletului avea? Da, la final. Ce să... 20. Cine i-a aici prins? Unde sunt. Acolo unde ești acum, da? În care ea încă nu moare? În sanatoriu. În sanatoriu. Ce s-a întâmplat cu sufletul ei, dacă te uiți, arunci o privire, după ce a murit, cu sufletul ei, Amaria? Cine l-a prins? Ce s-a întâmplat? E luată de un dragon. Așa. E prinsă de un dragon. Da. Percep un dragon pe acolo. Care s-a oferit să o salveze, da? Culmea, un dragon alb. Nu era acolo să o salveze. Da, de ce? Pur și simplu era în trecere pe acolo. Și în momentul în care se ridică, dar cum să spun, parcă avea o traiectorie. În momentul în care se ridică, el văd că se șerpuiește și, cum să spun, e ca și când o prinde cu coada și îi spune: trebuie să fugi de aici. Trebuie să te ascunzi de aici. Dar ea în continuare nu vorbește, iar el nu înțelege de ce nu vorbește, adică e puțin mai mult, e iriană, și în timp ce ăsta tot încearcă să o ascundă, să o ducă undeva să o ascundă, e ca și când o captează ca un fel de rază de sus și ăla e direct Iahve, știi? Parcă o suge, așa. Da. Dar de atunci percep dragonul că tot a căutat-o. A căutat-o. Și da, o să vedem mai târziu dacă a găsit-o. Bun, a fost prinsă de Iahve. Hai să ne întoarcem acum și aici, Maria, să începem să lucrăm, să vedem întâi câtă energie a sufletului are ea acum, să vedem dacă între vieți și-a recuperat ceva a înțeles ceva, a conștientizat ceva și-a recuperat vreo parte din energie. Nu-mi scade, nu-mi crește procentul de 20. Ok. Am mai înțeles ceva, deci cam așa se vine la reîncarnare cu procentul cu care se pleacă, nu? Depinde, spune spiritul tău. Nu este o literă de lege la chestia asta, pentru că sunt anumite suflete, spune spiritul tău, care nu trebuie neapărat să fie încarnate, ele pot să doneze energie și în astral. Adică pot să ofere energie și în astral. Și să vină cu mai puțin. Bineînțeles. Dar cu mai mult nu se poate? Ba da, sau să-și recupereze. Okay. Să se refacă, să se întremeze, spune spiritul tău. Depinde de ajutorul pe care îl primește sau de conștientizarea persoanei respective, a spiritului? Și de multe ori zice că cei care au procente foarte, foarte mici sunt ținuți puțin mai mult la, cum îi spune, reanimare, la odihnă, cum ar veni, da, la reanimare, la terapie. Și fac de așa natură încât să mai întremeze sufletul, pentru că n-au niciun interes. Trebuie să nu te suporte sau să fii foarte insuportabil pentru entitățile respective să-ți dea cușutul înapoi în stadiul în care ești. Interesul multora dintre ele, spune spiritul tău, este să te întremeze puțin ca să aibă ce face cu tine când ajungi aici. Să te poată folosi, sigur, să poată hrăni. Doar când ești sub nivel minim îți dă cușutul că nu mai au nevoie de tine, adică nu, am întâlnit noi cazul, adică ce mai da, știi cazurile alea, dar cum să spun, în cazul ei, faptul că n-au comunicat cu ea a fost ceva de genul, mi-a arătat cum au aruncat zarurile, știi? Adică du-te acolo ce-o fi.
Bine, deci 20%, da. De conștientizare, ce să mai vorbim? Deci a pierdut-o probabil pe drum. Mai bine nu mă întrebai, Da. 5. Da, păi da. Spune-ne câte vieți a avut, dacă poți să citești acum sau mai târziu. Aș zice 9, 61, 72, nu-mi dă un procent clar. Astea sunt separate? Îmi Numerele arată, astea? deci îmi arată, ea nu spune nimic, dar cum să spun, dacă îi pun mâna pe mână mi-arată 9, dacă îi pun mâna pe inimă mi-arată 71, dacă îi pun mâna pe cap mi-arată 62, adică Deci bun, parcă memoria ei e risipită și ea, bineînțeles. Bun, mai târziu o să aflăm. Deocamdată hai să lucrăm atunci, Amalia, ca să o recuperăm. Să facem camera de lucru. Și, Cornelia, te rog să chemi acum toate contractele cu toate, în gândul tău, repezi după mine, toate contractele cu toate entitățile, toate entitățile cu toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, absolut toate, să vină acum în fața voastră, ca să le cunoști, să vezi, să înțelegi mai mult, pentru că doar prin conștientizare te poți recupera și înțelegerea a ceea ce s-a întâmplat. Să vină acum toate. ierarhie. Da. Adică Iahve. Adică ne-am dus în sala de consiliu. Dar în sala de consiliu nu-i decât Iahve, scaunele celelalte sunt goale, la care el s-a ridicat și a venit așa, a făcut o plecăciune și l-am văzut că a ridicat capul și s-a uitat așa foarte fix în ochii ei. La care spiritul meu îmi spune că ea a fost foarte puternic energetic înainte. Este o andromedană, combinație cu pleiadiană, îmi spune spiritul meu. Iar a fost pe nave de luptă și pe nave de recunoaștere. Și se știe că ăștia care sunt în nave de luptă mai ales, nici ăștia în recunoaștere care pleacă nu prea sunt tolerați de ierarhie, mai ales ăștia care sunt pe luptă. Tocmai de aceea ceva de genul au umilit-o la maxim până... Da, percep o legătură foarte... O dau dintr-una în alta. E ca și... Spiritul meu tot îmi spune, Da, tu spune, cum poți. Parcă cu Adrian îi percep o legătură. E, cum să spun... îmi vine să zic varianta Tom și Jerry, dar aia din desene animate, în care ei păreau dușmani, dar de fapt erau foarte buni prieteni și se ajutau foarte mult unul pe celălalt. Acolo pe navă, zici? Sau în general? În viețile astea care le-a avut ea aici, nu pe navă, aici. Ok. Și e ca și când asta a cam fost slăbiciunea ei, Adrian. Tot îmi vine să... din ce spune foarte repede spiritul meu, că zice că nu e timp de pierdut, e ceva de genul așa au prins-o. Până să înceapă umilința ei supremă, așa au prins-o. Cum au prins-o? Cu Adrian. În conflict cu Adrian? Dar nu e conflict. Asta spun, e Tom și Jerry ăla din desene animate. Să alergau pe acolo și așa, ei neatenți fiind, i-au prins. Sau... Nu, Ioana. Nu am înțeles. Mă refer ca și... Acum i-au prins așa? Acum? Nu, stai. Eu mă refeream... să traduc. Să o luăm în ordine. Cum l-a prins-o pe ea, Iahve, înainte să vină pe pământ? Nu-mi spune chestia asta. Bun, spune. Aici. Ce spune? Îmi arată vieți la rând cu Adrian, dar nu neapărat ca și iubiți, ca și prieteni foarte buni, ca și frați, ca și diferite roluri. Dar în toate viețile percep o dualitate din asta între ei, adică acum se certau, după aceea se împăcau. Acum se șicanau, după aceea iar se împăcau. Acum nu-și vorbeau, după aceea iar se împăcau. Acum se băteau, după aceea se împăcau. Tot timpul. Și atunci i-au apelat la religii, și așa i-a prins Iahve. Da, văd o slăbiciune ciudată între ea și Adrian. Deci o slăbiciune. Bun. Înțelegi?
Adică ei și dacă îi vezi certați, ei în adâncul sufletului lor se iubesc foarte mult. Au o chestie unul pentru celălalt. Iar prin slăbiciunea asta, au avut și morți împreună, când au avut contract de suflet și au zis gata, mergem înapoi împreună, dar noi să fim împreună, nu contează prin ce trecem. Și de fiecare dată ierarhia în frunte cu Iahve au observat o chestie, că ei de fiecare dată când veneau împreună, când se încarnau împreună, deveneau foarte puternici în momentul când întotdeauna ea era mai ridicată energetic ca el. În momentul în care și el se ridica cât de cât aproape de ea, e ca și când făcea un fel de declic în conștientul colectiv. Aveau putere împreună, care nu le convenea deloc. Absolut deloc, pentru că inconștient transmitea foarte multe semnale energetice către ceilalți, ca și când băga mătra și zgândărea pe ceilalți, știi? Și în felul ăsta punea ierarhia la treabă, cu supușilor cu tot. Și întărâta și așa le-a scăzut vibrația și a prins. Și tocmai de aceea, cum să spun, bineînțeles că ei pe frecvență s-au ales, s-au încarnat. Uite, și în viața asta ei s-au întâlnit. Dar momentan acum este invers. El este ridicat foarte sus vibrațional și frecvențial, iar ea este foarte jos. În momentul ăsta, cuplul ei doi, ca și familie, ca și suflete care au petrecut foarte multe vieți împreună, nu prezintă un pericol pentru ei, pentru că ea este foarte jos. Da, că ea va ajunge, iar trebuie. Dar cu cât se ridică Adrian, percep o trage după el și o trage, și o trage, și o trage. Lucrează foarte mult Adrian, dar, să spun, nu decade atât de mult. Și ceva de genul... Ăsta a fost interesul lui Iahve. Subțire, scurt, da, pe scurt spus. Asta a fost interesul lui Iahve să inhibe pe ea ca și energie feminină. Să înțeleg că ei au coborât împreună ca spirite de pe Andromeda sau Pleiade, care a fost ultima oară? Nu mi-arată chestia asta. Da. Mai degrabă frați de suferință, îmi spune companion de suferință în aceeași pușcărie, îmi spune spiritul tău. Probabil că au fost atât de multe vieți încât nici nu-și mai amintesc cum au plecat, că astfel de suflete urcă, coboară, au foarte multe vieți. La un moment dat își pierd interesul din a mai contabiliza viețile pe pământ, spune spiritul tău. Chestia asta devine irelevantă ca și scopul. Scopul, sunt foarte puține suflete care își aleg un scop precis sau o misiune. Unele, și dacă și-l aleg, cu timpul decid să și-l schimbe. Da, sigur că da. Foarte bine, Amalia. Hai să mergem mai departe atunci. E contractul care îl are acolo și supunere totală, despărțire, dezamăgire, durere, rupere, pierdere, datorie, confuzie, pierderea direcției, pierderea scopului, pierderea bucuriei, neiubire, îndoctrinare, supunere, iar durere, suferință, oboseală, neliniște, insecuritate, dezamăgire și frică. Bifate sunt? Toate sau sunt proaspete? Nu. Toate sunt bifate de foarte multe ori. Iată cum își bat joc de noi. Profitând de ocazie că noi uităm, ne pierdem memoria. Cine suntem, ce suntem, ce putem. Bun, hai să facem, cum facem cu acolo în Consiliu? L-ardem, da? Creăm un foc purificator. Cornelia, cu toată puterea ta, dai comandă că dorești să se ardă acum și aici pentru totdeauna acest contract, pentru că dorești să-ți recuperezi puterea și să decizi, pentru că tu poți, tu știi și ai dreptul la libertate, să decizi în experiențele tale pentru binele tău suprem. Și îți imaginezi cum acest contract se arde acum pentru totdeauna, din scoarță în scoarță, cu tot ce conține.
Da. Bun. Venim aici și curățăm, o deconectăm și de la... Nu. Nu mai deconectăm de la... Scanare. Scanare facem, da. Să vedem ce a lăsat, ce programe, toate programele. Mai dai comandă odată, Cornelia, că dorești ca toate aceste programe fixate de Iahve, și toate blocajele și toate stările și conflictuale și toate situațiile să iasă la suprafață ca să le poți elimina și transforma după cum e nevoie. A picat din ea la comanda spiritului tău 7 implanturi și 2 sigilii. Unul era de invizibilitate relațională, invizibilitate iubire. Din astea 2 sigilii. Celelalte sigilii întruchipau undele de formă spuse în contract. Tocmai de aceea au și picat toate, 2 dintre ele, cel de pierdere și cel de indecizie, erau activate. Fusese activ până zilele trecute și cel al confuziei. Dar ăla se activa, se dezactiva, se activa, se dezactiva. În special când trebuia să ia alegeri, în special când trebuia să facă demersuri pentru bunăstarea ei, apărea confuzia. Acum văd că le topește. Îi scoate niște gâlme din ambii sâni, sunt niște ca niște pietroaie negre, lucioase. 4 la sânul drept, 3 la sânul stâng. Toate către sub braț le văd. Ea zice că și la gât s-ar putea să fie ceva, la tiroidă. Da, dar nu e același lucru ca la... Tiroida eu percep inflamată. E nemulțumirea față de viață. Foarte, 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 foarte inflamată tiroida. Dar ca undă de formă principală e nemulțumirea față de viață. Da. Câmpurile, le scot odată ce spun, da? Câmpurile pe spate, de la coloană, de la jumătate de sub omoplați, are câmpul tăiat, parcă a fost operată în viu acum, știi? De acolo și durere, de acolo și amorțeală, de acolo și senzația de constrângere. Sursă falsă conectată, calculatorul central a fost conectată, acum ele scoate. De acolo și senzația asta de rece-cald, care îl simțea de la implantul care îl avea în ceafă. De acolo și tensiunea care o simțea câteodată în zona capului, în special în zona tâmplelor. Tot de la implantul ăsta. E un implant mai mare decât ar trebui. Încă are chestiile astea lipite de tâmple. Îmi scapă denumirea lor și nici nu mi-o arată. Adezivi ăștia. Unde? Astea de tâmple, ca la cardiogramă, prin care primea șocuri electrice. Ventuzele alea? Ventuze. Da, ventuze. Da. Îi scoate niște larve astrale din urechea stângă. Dezechilibru chakra gâtului, plexus solar, chakra inimii. Foarte închisă inima din punct de vedere emoțional, iar câmpul care le emite cu inima e vânăt. Dezechilibru
Chakra rădăcină, dezechilibru, chakra sacrală. Deci, cu alte cuvinte, toate în dezechilibru. Îi scoate foarte multe frici ca și unde de formă, în special din zona ficatului, stomacului și a spatelui. Îi scoate foarte multă furie, ură și mânie, inimă, gât, ochi, mâini, tiroidă, intestine, ficat, vezică urinară, zonă genitală, piciorul stâng. Îi scoate foarte multă rușine și umilință, dispreț și scârbă. Din gât, din stomac, din zona genitală, toată, ovare, trompe, tot. Pur și simplu îi rezec așa în straturi. Și piciorul stâng. Oricum are o chestie cu picioarele. Negru. Stângul îl percep mai... Nu sunt foarte groase picioarele ei, dar stângul îl percep mai negru, mai neoxigenat de sânge, iar piciorul drept îl percep palid și foarte alb. De aici senzația de tremur, de aici senzația de frig, de aici senzația de mâncărime a picioarelor, parcă ar avea purici pe picioare. De aici și senzația de uscățime exagerată a tălpilor. Și desigur instabilitate, nu? De orice fel. Oh, da. Îi scoate rezistența de schimbare din rinichi, din stomac, din cap. Insecuritatea o scoate după peste tot, vinovăția, regretul, nedreptatea, comparația, tăcerea, absența și abstinența, la fel. El le scoate după peste tot, îi scoate din stomac și din sâni. Amăgirea, amarul, durerea, judecata, mândria, neiubire din inimă. Din inimă o scoate pe asta. Și tot ce ducea la depresie, da? Scoată ce mai are. Pierderea. După peste tot și Suferința de orice fel, da, a scos suficiente. E prea mult pentru ea. Da. E proaspătă, spune, și spiritul tău spune. Apropo, lucrează spiritul tău aici. Spune că e proaspătă în conștientizare și mi-arată cum ar fi prima treaptă. Și spune că trebuie să o luăm ușor, pentru că mi-arată foarte multe trepte în fața ei. Și ceva de genul, asta e baza. Dacă baza nu pornește bine și sigur, la a patra, a cincea treaptă începe să se clatine și pică, trebuie să o ia de la capăt. E suficient pentru ea, spune. Bine, sigur că da. Și cu conștientizarea e destul de la început, deși a tot auzit. Plânge. Iar în spatele ei, spiritul meu a făcut semnul ăsta, like. Adică faptul că își dă voie să plângă e un semn foarte, foarte benefic pentru ea. S-a eliberat și a recuperat energia, se recunoaște, acum e în proces de recunoaștere, de mulțumire. Cum te simți, Cornelia, acum? Rămâi acolo, doar îmi vorbești. Percep ceva? Da. Acum simt o căldură foarte mare în zona inimii.
Dar emoții ai trecut prin multe, da? Zice, cred. Pardon. Nu știu, am tremurat tot timpul. Atunci când era treaba cu stomacul, cu inima, mărăciunea sau ceva, atunci mi-a venit să plâng. Asta zic, emoții puternice, ai simțit. Am nevoie de o pauză. Da, numai puțin.